Criminalitatea în scădere. Potrivit bilanțului poliției pe 2018, pentru al 7-lea an consecutiv, rata criminalității a scăzut, înregistrând cea mai mică valoare din ultimii 11 ani. Aceeași tendință se menține și în cazul criminalității stradale și a celei din mediul rural. Criminalitatea gravă comisă cu violență se menține sub 1% din totalul infracțiunilor sesizate, iar infracțiunile de tâlhărie continuă trendul descendent pentru al 6-lea an consecutiv. Potrivit șefului poliției române, chestorul Ioan Buda, anul trecut polițiștii au avut peste 950.000 de intervenții la evenimente și au aplanat aproximativ 120.000 de stări conflictuale. În 2018, siguranța rutieră a crescut. Pe de altă parte, s-au înregistrat peste 1.600.000 de dosare penale, iar procentul de soluționare a cazurilor de omor a fost de peste 99,5%. În același timp, au fost destructurate 155 de grupări de criminalitate organizată și s-au desfășurat peste 450 de acțiuni operative de mare amploare. Totodată, infracționalitatea în zona transporturilor feroviare, navale și aeriene a înregistrat în 2018 cele mai mici valori din ultimii 9 ani. Contribuția poliției române s-a remarcat și în sfera combaterii corupției. În 2018 s-au efectuat cercetări în 420 de dosare penale. În vederea asigurării circulației controlate a lemnului și combaterii tăierilor ilegale, polițiștii au efectuat aproape 50.000 de acțiuni și controle, în urma cărora s-au confiscat 61.000 de metri cub de material lemnos, a mai spus șeful poliției române.